Cele 12 fete de împărat și palatul fermecat. A fost odată ca niciodată un împărat care avea 12 fete, toate mândre și frumoase, dar niciuna nu se gândea la măritat. Împăratul se luase de gânduri cu atâta cheltuială pe condurii fetelor și pe inima lor de gheață, de care nu se putea lipi niciun jun nevenit împețit. El știa că le ține pe toate zăvorite într-o cameră din palatul său, dar nu știa ce fac ele toată noaptea, de rupe fiecare câte o pereche de pantofi. Pentru asta, dădu sfoară în țară, dacă se va găsi cineva să-i spună ce fac fetele lui noaptea, i-o va da de soție pe oricare dintre ele. Mulți feciori de împărat se îngrămădiră să le cerceteze pe fete, că erau una mai frumoasă ca alta și mai bine făcută. Dar cum se puneau la pândă seara, la ușa fetelor, dimineața dispăreau fără urmă. Și așa, din zi în zi numărul pețitorilor se tot rărea, până când nu mai rămase niciunul. În slujba împăratului se afla un grădinar, fecior simplu, dar curățel și iscusit ca nimeni altul. În fiecare dimineață le dădea fetelor câte un buchet de flori, dar când ajungea la cea mică, roșea și el ca un bujor. Din zi în zi îi era tot mai dragă fata și hotărâ să le păzească și el într-o noapte, fie ce-o fi. Așa că într-o seară băgă în sân un boboc de floare care îl făcea nevăzut și în loc să rămână la ușă, intră după fete în cameră. El le vedea, dar ele nu-l vedeau pe dânsul. Și văzu că în loc să meargă la culcare, se gătiră și bătură de 2 ori cu piciorul în dușumea. Aceasta se deschise și coborâră prin deschizătură. Tare se mai miră feciorul de ce vedea, dar se luă după ele. Trecură printr-o pădure de argint, apoi printr-o pădure de aur, după care merseră printr-o pădure în care copacii aveau frunze de diamant. După ce trecură o apă, ajunseră la un palat fermecat. Aici era muzică și fetele se puseră pe dans și pe ospăț. Spre dimineață se întoarseră, iar feciorul rupse o rămurică din pădurea de argint. Când le dădu fetelor a doua zi buchetele de flori, ascunse în mănunchiul celei mici crenguța de argint. Fata se miră, dar nu zise nimic. A doua seară porni iar după dânsele. Rupse o rămurică din pădurea de aur și iar o ascunse în mănunchiul de flori al prințesei cele mici. Ea își dădu seama că mersese după ele și îi vorbi foarte aspru, chiar dacă îl vedea frumușel și curățel. Gândi că nu putea fi om prost dacă reușise să vină după ele fără să fie văzut. A treia seară, feciorul schimbă hainele de grădinar cu unele mai frumoase și merse la împărat să-i dea voie să păzească și el fetele. Astfel îmbrăcat, el nu era cu nimic diferit de un fecior de împărat. Ele nu-l recunoscură, numai cea mică roșii ca un bujor, și îl luară cu dânsele. Ajunseră la palatul fermecat, dansară până spre dimineață, feciorul tot cu prințesa cea mică, apoi se puseră pe ospăț. Fetele îi dădeau să mănânce, dar și să bea, ca și celor dinaintea lui, băutură care să-l facă să-și piardă mințile. Dar fata cea mică simți multă duioșie pentru tânărul cel iscusit și îi făcu semn să nu bea din pahar, căci ea se va mărita cu dânsul. Pe loc, palatul fermecat dispăru și toți pețitorii ce-și pierduseră mințile, ca și fetele, se pomeniră în palatul împăratului. Auzind cele întâmplate, acesta i-o dădu pe fiica cea mică de soție grădinarului, iar pe celelalte 11 fete le mărită cu cei 11 pețitori regăsiți și au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Sfârșit.